Cercetătorii au descoperit că cel puțin 4% din populație a fost diagnosticată cu fobii sau alte tulburări anxioase. Printre ele se numără și atacurile de panică, acele momente de frică irațională incontrolabilă. Frica irațională incontrolabilă este o stare afectivă negativă care apare în momentul în care subiectul întrezărește un pericol iminent. Reacțiile psihofiziologice, ca urmare a instaurării fricii, activează corpul pentru a lupta cu pericolul sau, din contră, îl transformă în stană de piatră, fapt care s-ar traduce prin atacurile de panică. Pentru redobândirea echilibrului psihic, în momentele în care apare starea de frică irațională incontrolabilă, există o serie de activități ajutătoare pe care le puteți experimenta. În minutele care urmează, redau succint doar câteva soluții care nu au caracter exhaustiv. În primul rând, conștientizarea atacului de panică. De multe ori, atacurile de panică pot fi confundate cu simple stări de neliniște sau rău interior. Ignorate, intensitatea acestora crește. Este esențială conștientizarea unui atac de panică încă de la debut pentru a putea fi aplicate toate celelalte soluții care au rol de inhibare a acestor stări anxioase. Asociația Americană a Psihologilor afirmă faptul că oamenii tind să viziteze doctorul de cel puțin 4-5 ori înainte de a fi diagnosticați corect cu atac de panică. În al doilea rând, operațiile logico-matematice. În momentul instaurării panicii și declanșării atacului de panică, partea logică a creierului nostru încetinește funcțiile din ce în ce mai mult, lăsând loc temerilor și irațiunii. Din acest motiv, cercetătorii susțin faptul că în momentul apariției unui atac de panică, este important să încercăm să facem operații logico-matematice, precum rezolvarea unui cub Rubik. În al treilea rând, discuțiile cu tematici complexe. Asemenea operațiilor logico-matematice, discuțiile filozofice sau cu tematici care necesită un proces amplu de gândire au rol inhibator al temerilor și anxietății, motiv pentru care șansele ca atacul de panică să treacă mai repede sunt sporite. Și nu în ultimul rând, exerciții de respirație. Acestea și-au dovedit de asemenea utilitatea în controlul atacurilor de panică. Inspirați și expirați încet, blocând zgomotele externe și concentrându-vă strict asupra sinelui. Este recomandată respirația cu ajutorul abdomenului, asemenea bebelușilor, aceasta fiind recunoscută în relaxarea corpului. Prin urmare, pentru a putea face față cu brio atacurilor de panică, avem nevoie de cel puțin 4 soluții. Să conștientizăm apariția unei astfel de crize anxioase, să facem operații logico-matematice, să participăm la discuții cu tematici complexe și, nu în ultimul rând, să practicăm exerciții respiratorii. Până la următorul episod al rubricii Dincolo de limite, ba chiar și dincolo de el, vă doresc să fiți vigilenți cu privire la tot ceea ce înseamnă pericolul de a cădea pradă vreunei fobii sau tulburări anxioase.